Ce trebuie să știi despre dantura fixă? Dantura fixă este soluția ideală pentru cei care și-au pierdut dinții și își doresc un zâmbet stabil, funcțional și estetic. Spre deosebire de protezele mobile care pot aluneca și crea disconfort, dantura fixă este montată pe implanturi dentare și oferă o fixare sigură, fără griji. Tratamentul se desfășoară în două etape. Mai întâi inserăm implanturile și aplicăm o proteză provizorie, astfel încât pacientul să se bucure de un zâmbet imediat. După câteva luni, când implanturile s-au integrat complet, montăm proteza finală, personalizată pentru un aspect natural și o funcționalitate perfectă. Printre avantaje se numără stabilitate excelentă, confortul sporit, posibilitatea de a mânca orice fără restricții și prevenirea rezorpției osoase. Întreținerea este simplă, igienă corectă și controalele periodice. Dacă îți dorești o soluție modernă, sigură și estetică pentru un zâmbet perfect, te așteptăm la consultație la Nobel Dent.